Interzis și totuși permis. Așa interpretează unii spectatori avertismentele plasate peste tot în sala polivalentă. În timp ce echipa de basket se antrenează pentru începutul meciului sau pentru cea de-a doua repriză, o parte a spectatorilor aleg să-și potolească emoțiile la o țigară. Nimic rău în asta, însă se fumează pe holurile sălii, de unde tot fumul se adună deasupra terenului. Nu îi împiedică nici rușinea, nici respectul față de echipă și nici afișele cu fumatul interzis. De ce nu ieși afară să fumezi? Pentru că toată lumea fumează înăuntru. Ți se pare normal? Păi nu, dar e frig. De ce nu ieșiți afară? Dar nu vreau să mă oprind. Nu mă țin în gură. Sunt aproape de ieșire. De ce nu ieșiți? Pentru că e închisă ușa. De ce nu se face un loc de fumat? De ce? Pentru că în incinta sălilor de sport nu se fumează, conform legii. În Europa sunt locuri de fumat și locuri pentru de fumat. Nu în sălile de sport. Dați-mi voie. Nu în sălile de sport. N-are importanță. De ce fumezi aici? Habar n-am. Te gândești că le faci rău și sportivilor, totul joacă în sală. Poate. Nu reziști 2 ore? Păi, rezist, dar... Nu. E greu. Este interzis în sala sportivă. Fum și fumuri pe holurile polivalentei. Mai trebuie doar ca unii spectatori să se gândească și la respectul față de publicul nefumător și față de jucători și puțin respect față de lege.